Am găsit în terapia Bowen soluție la problemele copilului. De fapt, ăsta a fost începutul. Probleme care doctorii clasici spuneau că sunt ireversibile pe partea digestivă, de alergii, de intoleranțe. Și așa am început să caut în terapiile alternative și așa am descoperit Bowen, după care am început să merg și eu. După care am vrut să învăț ca să le fac copiilor, că au venit și ceilalți copii doi și am descoperit că are efecte destul de rapide, mai ales la copii, corpul lor răspunde foarte repede. Și după ce am început să fac cursurile, mi-a plăcut atât de mult încât am decis să-i dau o șansă și să încep să practic. Și așa a fost începutul. Și de atunci am practicat, da, în continuu și cu rezultate foarte bune și cu satisfacția asta de a vedea oamenii mulțumiți și oameni care, la fel ca mine, nu găseau soluții în altă parte și au găsit soluții în terapia Bowen. De fiecare dată când se întâmplă o îmbunătățire și o schimbare, în bine, în sănătatea unei persoane, ne bucurăm amândoi în aceeași măsură, că și el e surprins de acțiunea terapiei Bowen și bucuros și eu ca și terapeut sunt bucuroasă de cum a răspuns corpului, că practic nu eu fac vindecarea, ci tot corpul fiecărei persoane. Ce este Bowen? Fiind o terapie relativ nouă, oamenii se întreabă în ce fel funcționează, cum acționează și dacă este similară cu vreo altă terapie. Acum ea are lucruri similare și diferite de celelalte terapii care există. Aș spune că e foarte asemănătoare cu acupunctura în principiu, pentru că chiar merge pe aceleași meridiane energetice, dar mișcările de Bowen nu presupun să folosești ACE, evident. În schimb, nu se recomandă să faci Bowen și acupunctură în același timp, de exemplu. Este similară și cu homeopatia, pe de altă parte, pentru că același principiu din homeopatie al cantității infinitezimale care afectează tot întregul, același lucru se aplică și la Bowen. Mișcările sunt foarte mici, sunt destul de subtile și totuși afectează întregul organism ca un complex. Este similară și cu psihoterapia într-un fel, în sensul că ajută la destresare, la echilibrare emoțională, e un adjuvant bun în depresii. Acestea fiind zise toate, totuși Bowen este o terapie diferită și foarte pe scurt aș spune că e o terapie care activează doctorul interior, inteligența interioară al fiecărui organism și îl ajută să elimine blocajele astfel încât să se producă procesul natural de vindecare. Ce presupune o ședință de terapie Bowen? Se fac seturi de mișcări scurte, după care se lasă o pauză în care corpul să preia mișcarea respectivă, după care terapeutul revine și urmează să facă un alt set de mișcări. Mișcările se fac peste haine, dar e recomandabil să fie haine subțiri din bumbac, astfel încât terapeutul să poată simți structurile ușor. De ce acoperim corpul în timpul terapiei Bowen? Pentru a crea această stare de siguranță, astfel încât corpul să se relaxeze și creierul să primească un mesaj subliminal totul este bine, este în siguranță, pot să pornesc procesul de vindecare și de relaxare. Ședința durează între 30 și 50 de minute în general, iar după ședință este recomandabil să se facă mișcare, să nu mergem la birou și să stăm nemișcați tot restul zilei. De asemenea, se recomandă a se bea minim 30 de ml de apă per kilogram corp pe zi, pentru că pornește un proces de detoxifiere și avem nevoie să eliminăm aceste toxine din organism. În cazul copiilor, terapia se poate practica și în timp ce ei se joacă. Nu este neapărat necesar să stea întinși pe pat. Terapeutul își va lua poziția necesară și doar la anumite mișcări eventual îi va solicita copilului să stea întins.
Chiar și în cazul bebelușilor, în cazul în care mămicile au emoții că ei nu vor vrea să stea, nu este cazul, pentru că se poate face mișcarea și în timp ce bebelușul este în brațele mamei, se pot face mișcările și în timp ce copilașii au alte preocupări. Dar, în general, am observat că terapia Bowen e foarte bine și ușor acceptată de copii, le place starea pe care le induce și spre finalul ședinței chiar mulți dintre ei vin singuri și se întind pe pat, așa, într-o stare de relaxare. Sper că am răspuns la toate întrebările și nelămuririle pe care le aveți în legătură cu terapia Bowen și vă aștept cu drag la o ședință să testați pe propriul corp efectele terapiei.